Condamnarea lui Ioan Niculae nu este privită cu ochi buni de fostul șef al Ligii Profesioniste de Fotbal, Dumitru Dragomir. Acesta este de părere că cel mai bogat om din România nu se va mai putea ocupa de afacerile sale de după gratii, iar clubul Astra, împreună cu alte afaceri ale lui Niculae, vor avea de suferit și chiar vor dispărea. Părerea mea este că Astra o să dispară. Se va întâmpla la fel ca și cu Unirea Urziceni. Vor rămâne mulți șomeri după ce l-au închis pe Niculae pentru că avea 11.000 de angajați. Fotbalul românesc este decapitat de mult timp și vor urma și alți oameni de fotbal. Unirea Urziceni s-a retras din campionat după sezonul 2010-2011, însă până atunci, vreme de 5 ani a avut o ascensiune continuă. În 5 ani a promovat din Liga a doua, a câștigat Cupa și Campionatul României, a evoluat în Champions League și Europa League, iar acum nu mai există. Teamă ca din vară s-ar putea să se strice lucrurile la echipă de tot? Nu, nu ne este teamă, pentru că avem încredere în noi, avem încredere în clubul Astra, pentru că se vor rezolva toate problemele. La un an de la cele mai bune performanțe din istoria clubului, Astra traversează acum cea mai grea perioadă din existența sa. Nu știu, deocamdată e de vreme să vorbim, o să vedem la finalul campionatului ce se va întâmpla. Dar e oarecare tensiune acum și printre voi? Deocamdată nu se simte. După pedeapsa primită de Ioan Niculae, afacerile au rămas pe mâna fiicei sale, Adina, iar clubul Astra este în continuare condus de Petre Buduru, președintele comitetului director.